Bună seara! Moldova este gata pentru partida cu Ucraina. Selecționerul național al Moldovei, Ion Caras, a explicat cu lux de amănunte de ce l-a convocat anume pe Serghei Gheorghiev la prima reprezentativă, după ce nu a putut conta pe fundașul Igor Armaș, care este accidentat. El a suferit o comoție cerebrală într-un duel aerian. El a venit, a dorit foarte mult ca să se pregătească pentru aceste două meciuri, dar verdictul medicilor a fost un categoric nu. Simptomele acestei accidente se văd pe față, are o privire mai puțin clară și de aceea el a revenit la club. În locul lui Igor Armaș, noi am dorit să-l convocăm pe Radu Catan, dar părere de rău, el nu are vize pentru San Marino. Următorul jucător care era, să zicem așa, pe listă, Gânsari, care cu părere de rău nu se află în țară, e plecat în proprie străinătate. Pe listă a fost Serghei Gheorghe, da. Selecționata Moldovei ocupă ultimul loc în grupa H din cadrul preliminariilor campionatului mondial 2014. Ticolorii însă sunt optimiști înainte de partida cu Ucraina. Înainte de meci cu Anglia, cu toate că dumneavoastră spuneți că mulți suporteri au fost supărați că s-a primit meciul ăsta prost, dar știu că foarte mulți au prezis scorurile astea de 3-4-5-0. Și din păcate, dacă o să nu o să fim toți uniți, chiar împreună cu suporterii, nu numai lotul. Deci dacă nu o să credem unul în altul și nu o să ne ajutăm reciproc, eu cred că așa și va fi. Intenționat am refuzat conferința de presă în ziua convocării. De ce? Fiindcă să le dau jucătorul poate mai multă liniște. Ei își doresc foarte mult să revenim la alt joc și de ce nu, poate să spunem din rușine care a fost în acel meci. Ultimele rezultate slabe pentru echipa noastră, pentru noi, desigur, poate să facă o impresie pentru jucătorii ucraineni că suntem pentru ei o pâine caldă, dar eu cred că pentru noi poate fi mai bine dacă adversarul va crede despre noi că suntem o echipă slabă și o să iasă poate puțin nu chiar așa de concentrat. Toată echipa este mobilizată să, cum s-ar zice, să dăm o luptă crâncenă. Selecționata Moldovei a înregistrat un antirecord. Nu a marcat niciun gol în ultimele 7 meciuri timp de un an și o zi. Ultimul gol al tricolorilor a fost înscris de Gheorghe Andronic, care a marcat în poarta lui San Marino, scor 4-0. Partida a avut loc la Chișinău la 11 octombrie 2011. Sigur că noi suntem într-o oarecare măsură deranjați când nu se reușește golul, poate și de aceea l-am convocat pe Sergiu Dadu, un jucător experimentat, un jucător care are simțul golului. Până la urmă, noi, în primul rând, trebuie să luăm în considerație valoarea adversarului. Noi nu putem să ieșim să, deci, ne avântăm în atac cu toate liniile. Trebuie de jucat foarte și foarte prudent. Important ca să păstrăm echilibrul ăsta între defensivă și atac și să reușim și să ieșim pe contraatac. Bancuri cu moldoveni. Când aud cuvântul Moldova, îmi amintesc bancuri. Astfel a declarat vedeta ucrainenilor și a lui Bayern München, Anatolii Timoșuc, înainte de partida Moldova-Ucraina din preliminariile campionatului mondial 2014. Când aud cuvântul Moldova, mi-amintesc bancuri. Dacă serios vreau să-i transmit salutări antrenorului secund al lui Shakhtar Donetsk, Alexandru Spiridon, care este în relații bune cu mine. El a antrenat și selecționata Moldovei. A declarat mijlocașul Anatolii Timoșuc pentru presa din Ucraina. Був нас розбірці цієї команди. В принципі, непогана команда. Те, що не має нуль очків на даний момент в таблиці, це поки що не про що не говорить. Ми дивились з англійцями, звісно, англійці були набагато сильніші. Те, що дивились з Польщею, полякам було досить важко, хоч і грали вдома. Тому я думаю, що всі будуть чекати так само від Молдови, щоб якраз матчі проти збірної України вони показали, на що вони гідні. Бунелул і бунika mea sunt moldoveni, așa că nu vă pot spune bancuri. Vin moldovenesc, din păcate nu am gustat. Să dea Dumnezeu să beau după victoria contra Moldovei. A menționat și mijlocașul lui Shakhtar Donetsk, Taras Stepanenko.
Selecționata Ucrainei a ajuns joi 11 octombrie la Chișinău, însă fără Dican de la Spartak Moscova, Rakitski de la Shakhtar, dar și Mandziuk și Konoplyanka, ambii de la Dnipro, care sunt accidentați. În locul acestora au fost convocați Bandura de la Metalurg Donetsk, Selezniov de la Dnipro și Milevski de la Dinamo Kiev. Lotul selecționatei Ucraine este format din 21 de jucători, dintre care doar Timoșuk evoluează peste hotare la Bayern München. Partida Moldova-Ucraina din preliminariile campionatului mondial 2014 va avea loc vineri 12 octombrie la Chișinău cu începerea de la ora 21. Pas cu stângul pentru generația nouă. Selecționata Moldovei Under 21 a pierdut în deplasare în fața naționalei similare din Ungaria, scor 3-1 într-un meci amical. Tricolorii mici au luat într-o componență nouă, iar golul a fost marcat de Anton. Continuăm jurnalul. Paseșniuc a revenit la Olimpia, cel mai bun tânăr fotbalist din divizia națională al anului 2011, conform UEFA.com. Mihail Paseșniuc și-a reziliat contractul cu formația din Rusia, Volga, și a semnat cu Olimpia Bălți. Так получилось просто, что разорвал контракт с Волгой. И я держал связь с президентом Олимпии Ильей Николаевичем. Как бы он сразу дал мне понять, что меня здесь ждут, не против возвращения. У меня других вариантов не было. Я долго не играю уже с декабря месяца прошлого года. И я с удовольствием вернулся. Mihail Paseșniuc, în vârstă de 21 de ani, nu a jucat niciun meci la formația Volga din Rusia. Просто там то, что коллектив там хороший, у меня остались там друзья некоторые. Вот так было трудно. А по поводу команды я не сильно расстроился, потому что я там ничего хорошего для себя не приобрел. Я там не играл. În 2011, Paseșniuc a fost desemnat de site-ul UEFA.com, cel mai bun tânăr fotbalist din divizia națională. Слышал там вот опять же с друзьями общался то, что ну, судейство и так далее. Но я когда увидел вот сейчас смысл, я сам понял, почему много потерь очков там и так далее. Потому что судейство, конечно, против постоянно и, как сказать, тяжело, конечно, выигрывать матчи и набирать максимум количество очков, когда судейство только. Михаил Пасечнюк a jucat 54 de partide și a marcat 6 goluri pentru Olimpia. Acesta a mai evoluat la Tiligul Tiras, dar și la selecționate Moldovei Under 19, Under 21 și Under 23.